Cauți de lucru? Acum pe un singur site găsești peste 12.000 de joburi clasificate după categorii, orașe, salarii, sectoare din Chișinău. În jur de 3.000 de angajatori de top așteaptă CV-ul tău. Creează-l pe delucru.md și aplică cu încredere. Bună ziua, dragi prieteni! Bună, Bianca! Bine v-am găsit! Pare bine să te revăd din nou și bine v-am găsit pe toți astăzi la webinarul nostru. Deci avem un subiect foarte interesant și destul de important. Vom discuta astăzi despre employer branding. E un subiect, din punctul nostru de vedere, un subiect vital pentru orice organizație care dorește să atragă și să rețină talente. Și eu sunt Alina Taranov și astăzi am din nou plăcerea de a fi gazda acestui eveniment. Bianca, salut! Bine ai venit la al treilea webinar din această serie. Cum te simți astăzi? Bună, Alina! Bună tuturor celor care ne privesc acum și care ne vor privi și în următoarea oră. Mulțumesc, mă simt foarte bine. Abia aștept să discutăm despre subiectul pe care l-ai prezentat. Așa cum ai spus, este, zic eu, o temă destul de actuală și de asemenea importantă pentru organizațiile noastre. Da, sunt de acord și eu. Înainte ca să trecem la subiectul nostru, aș vrea să deschidem câteva paranteze, inclusiv și pentru cei care au participat deja și pentru persoanele care s-au alăturat de noi pentru prima dată. Deci, o mică noutate, începând cu ediția noastră de astăzi, vom avea alături de noi partenerii noștri de lucru MD, și mulțumim foarte mult pentru susținerea care ne oferă. Ne bucurăm mult să avem cu noi în această serie de webinare. De lucru MD este o platformă, deci cea mai mare platformă de la noi din Moldova, o platformă de recrutare și ei ne vor susține pe parcursul acestor serii. Încă o dată, vă mulțumim frumos! Și o altă noutate, deci webinarul nostru de astăzi va fi ultimul webinar din acest an. Noi vom prelua activitatea în următorul an, deja, în 2024, așa când spun pare așa de departe, dar deja suntem la mijlocul lunii noiembrie. Deci vom relua activitatea doar în o lună și câteva săptămâni. Deci o cunosc pe Bianca de ceva timp și îmi pare că vom avea astăzi o discuție foarte interesantă. Bianca a menționat la fel că, din păcate, sau nu știu, nu va pregăti nicio surpriză pentru noi astăzi. Deci data trecută, cei care au fost alături de noi știu că Bianca la finalul webinarului a pregătit o mică surpriză. Dar de data aceasta am luat eu responsabilitatea asupra mea și am pregătit eu o surpriză pentru voi. Deci stay tuned, cum spun în engleză, și cred că și Bianca este curioasă să știe despre ce merge vorba, nu? Bianca? Da, m-ai făcut foarte curioasă și așa ca o mică glumă, asta înseamnă că o să rămân până la final. Nu de alta, dar data trecută am fost scoasă din funcțiune de o pană de curent, fără să apuc măcar să-mi iau la revedere de la audiența noastră. Astăzi sper să reușesc lucrul acesta, așa Siguranță, că sunt aici până la final. Da. Sper să fie totul ok de data aceasta și să spunem câteva cuvinte. Ce spui, Bianca, despre noi? Deci să ne prezentăm puțin, poate ai vrea să povestești câteva lucruri interesante despre tine? Da, ce să zic, lucrez în domeniul dezvoltării oamenilor și organizațiilor de 10 ani. Anterior acestei perioade am profesat 17 ani în controlling financiar în organizații multinaționale. De asemenea, sunt trainer coach acreditat și dețin 2 certificări internaționale de profiler în domeniul motivației umane, Lab Profile și Race Motivation Profile, am vorbit despre ele data trecută. În prezent, împreună cu 3 colegi, din care și tu, Alina, faci parte, ne aflăm în al 3-lea an de funcționare al HR Design.
o companie care oferă soluții de consultanță în implementarea proceselor de resurse umane și recrutare, atât pentru organizații antreprenoriale cât și multinaționale în peste 25 de industrii deja. Dar dincolo de diplome și certificări, sunt un om căruia îi place să înțeleagă natura umană și sper ca prin munca pe care o fac împreună cu colegii mei să aducem un plus de satisfacție angajaților, creând astfel medii de lucru cât mai motivante în organizații. Cam atât despre mine. Pe scurt, foarte pe scurt. Mulțumesc, Bianca. Și câteva cuvinte despre mine. Deci m-am alăturat echipei HR Design acum deja un an, dacă nu mă greșesc. Împlinim împreună de când colaborăm împreună. Înainte de asta, din 2010 până în 2020 am circuit puțin prin globul pământesc. Am lucrat pe toate continentele, în diferite echipe. Sigur că lucrul meu era întotdeauna lucrul cu oamenii. La fel și am creat business-uri de la zero, deci sunt în domeniul de antreprenoriat de foarte mult timp. Și acum am ajuns deci să mă implic mai mult pe partea de creare de relații cu angajații și crearea unui mediu sănătos și ajut. Deci, da, la fel ca și Bianca, cred că am o misiune să ajut oamenii să se simte bine acolo unde ei sunt și să-și găsească locurile potrivite pentru a crea oportunități potrivite. Și deci, astăzi vom discuta chiar și despre asta, cum să atragem astfel de oameni, astfel de talente și cum să reținem talentele potrivite. Da? Și vorbind despre employer branding, cred că în ultimul timp asta e un trend, da? Toate companiile mai mari, am auzit că, da, și noi toți auzim că implementează multe programe de employer branding, auzim în toate rețelele de socializare, în marketing campaigns despre employer branding, dar probabil că fiecare își explică cumva această noțiune în propriul său fel, da? Deci, ca o definiție a conceptului de employer branding, Bianca, ce înțelegi tu prin asta? Cum l-ai descrie tu? Da, dacă ar fi să-i dau o definiție de lucru, eu îi spun renumele pe care o companie și îl creează prin modul în care atrage și reține angajații. Deci, practic, este imaginea pe care piața muncii o are despre o companie ca și loc de muncă, da? Pentru angajații săi. Super, da. Deci am înțeles că pentru ziua de astăzi, pentru webinarul nostru de astăzi, ai vrea să privim acest concept de employer branding puțin prin prisma candidaților și angajaților. La finalul webinarului trecut a fost elementul ăla de surpriză, da? Când ai vorbit despre faptul ce se așteaptă angajații din partea unui angajator. Te rog, dezvălui despre ce merge vorba? Zis să depășim un pic literatura de specialitate, adică dincolo de teorii și definiții, care de altfel sunt foarte bune, să ne uităm un pic prin ochelarii angajaților. Adică până la urmă employer branding înseamnă, nu că înseamnă, îi afectează în mod direct sau impactează în mod direct pe angajați. Și atunci, pornind de la surpriza de data trecută, și anume ce își doresc angajații într-o organizație pentru a rămâne cât mai mult timp alături de compania respectivă, am zis să pun toate acele informații, să le centralizez, să le adaptez, să le prelucrăm cumva conform cu tema noastră de astăzi și în felul acesta să avem o abordare un pic diferită, da? Și atunci am zis așa, că puse toate cap la cap, angajații practic își doresc anumite lucruri de la companii, și anume onestitate, da? Sinceritate, seriozitate, acest câștig reciproc sau win-win, cum chiar așa am auzit formulat, perspectivă de dezvoltare și de asemenea un mediu de lucru cât mai plăcut.
Super, da, îmi readuc aminte despre aceste puncte care le-ai menționat și data trecută. Îmi pare interesantă această abordare, deci hai să începem cu primul subiect. Era despre onestitate și sinceritate. Deci cum crezi că se manifestă aceasta în recrutare și în relație manager-subordonat? Da, uite, chiar cum apare și pe ecran, practic, așa pe scurt, onestitate și sinceritate înseamnă să spunem cine suntem, cine nu suntem și de asemenea ce oferim și ce nu putem oferi încă, respectiv ca și angajator. Da? Și asta pentru că de obicei avem tendința să promovăm numai sau să spunem despre noi numai lucrurile bune, da? Și este și firesc. E normal să spunem ceea ce facem sau ceea ce suntem ca organizații sau ceea ce putem oferi angajaților sau candidaților care intră în proces de recrutare. Însă, de asemenea, este în egală măsură important să spunem și cine nu suntem. Da? Identitatea noastră nu se compune doar din lucrurile pozitive, ci și din cele care nu sunt sau nu sunt neapărat pozitive. Și atunci am spus așa că onestitatea sau sinceritatea în procesul de recrutare înseamnă să spun ca și companii, da, ca și angajator, să spunem acele lucruri care nu fac parte din profilul companiei. De exemplu, nu suntem încă, da, o companie mare, da, sau cu un număr mare de angajați, sau nu oferim posibilitatea de a lucra de acasă, sau nu avem distribuție internațională sau regională. Da? De asemenea, putem chiar din primele interacțiuni cu candidații să spunem ce nu putem oferi, iarăși poate încă sau poate chiar deloc. De exemplu, nu putem oferi regim de lucru remote sau nu putem oferi atâtea zile de lucru pe lună de acasă. Asta este un subiect destul de prezent încă în zona asta de recrutare. Deci, la modul general, o formulare de genul nu putem oferi asta, dar putem oferi cealaltă. Da? Deci, cumva, să aducem în atenția oamenilor și plusurile și minusurile, spuse așa mai concret. De asemenea, nu doar în procesul de recrutare este necesară această sinceritate, ci și în viața de zi cu zi, în cadrul organizației, așa cum spuneai și tu, relația dintre manager subordonat, de exemplu. Este foarte important ca fiecare din cele două părți să-și comunice reciproc așteptările, punctele forte sau punctele slabe și să găsească soluții pentru a obține rezultatele și a depăși obstacolele care apar pe parcurs. Claritatea activităților, de asemenea, care compun rolul sub care acționează un angajat, este un aspect care ține de onestitate și de sinceritate. Adică oamenii au nevoie să li se comunice, da, care sunt cerințele postului. Și nu mai spun că și în recrutare am întâlnit asta, dar și în cadrul proceselor de consultanță. Oamenii au nevoie de claritate, să înțeleagă ce anume au de făcut, ce se cere de la ei, care sunt rezultatele pe care trebuie să le obțină, eventual pașii de urmat, dacă nu îi stabilesc chiar singuri. Deci, și de asemenea, care sunt acele aspecte mai puțin atractive pentru angajați. Da? Adică, de exemplu, uite, o poziție de, nu știu, manager de operațiuni, îmi vine acum în minte, presupune aceste activități, care poate o parte din ele sunt atractive pentru angajat, dar presupune și alte activități care poate nu sunt neapărat cele pe care dorește să le facă, însă e important să fie menționate, discutate, puse pe masă, în ghilimele, și găsite acele soluții prin care ele să poată fi abordate, să spunem, într-un mod mai plăcut, da? de către persoana respectivă. Deci consider că cam așa se reflectă această nevoie și, bineînțeles, cum să zic, dorința, da, până la urmă, angajaților de a avea, de a întâlni onestitatea sau sinceritatea în organizații. Da, eu cred că onestitatea și sinceritatea e un subiect așa mai adânc și reprezintă chiar și una dintre valorile, da, care ar descrie o organizație. Și în plus, candidații, cred că și ei la rândul lor ar trebui să ofere aceleași valori și aceleași calități de sinceritate față de angajații săi, de angajatorul său, pardon, da.
Super, da. Și al doilea subiect mergea vorba despre seriozitate și respectarea promisiunilor. Ne-ai putea da, te rog, un exemplu despre cum pot angajatorii să demonstreze seriozitatea? Da, seriozitatea până la urmă înseamnă să fac ceea ce am spus că fac, da? Și de asemenea să și spun ceea ce urmează să fac. Poate părea așa un pic ciudat, dar pe scurt, da, fac ce spun și spun ce fac. Și de asemenea spun și când nu pot să fac. Asta este iarăși un lucru important, pentru că duce la nașterea multor conflicte între oameni sau în organizații. Pentru mine a fost foarte interesant să descoper că printre răspunsurile celor întrebați se află această nevoie de seriozitate. Nu-mi imaginam că totuși este destul de așa acută, însă pare că da, și este preponderent în rândul angajaților, mai ales față de acele promisiuni pe care le-au fost făcute. Cu alte cuvinte, ei au nevoie ca aceste promisiuni, indiferent sub ce formă și la ce se referă ele, să fie respectate, să fie îndeplinite. De asemenea, așa cum spuneam, dacă nu se pot respecta, măcar să fie anunțat. Și tot așa, de a nu schimba regulile. O altă formulare a lor a fost de a nu schimba regulile în timpul jocului. E adevărat că dacă, nu știu, te afli într-o activitate, într-un proiect și vine cineva la tine, manager sau șef sau ce este el, și spune, uite, facem lucrurile așa, după care în timpul jocului, în timpul proiectului, știi cum e, schimbăm direcția brusc, s-ar putea ca, bineînțeles, cerințele să fie altele, rezultatele de asemenea, efortul, timpul și așa mai departe, resurse implicate să fie diferite de cele inițiale. Și asta poate să destabilizeze până la urmă și psihic, dar și rezultatele proiectului respectiv. Deci, lucrul acesta pare să fie un lucru important, esențial în relația dintre angajat și angajator. Și de asemenea, am mai întâlnit aceste răspunsuri acolo unde angajații au experimentat schimbări bruște în viața organizației. De genul, mă refer la cele mai ample, da? Achiziții de companii, vânzarea companiei, eu știu, merge acele integrări de alte divizii sau alte activități în cadrul organizației, asta ca să le număr așa pe evenimentele fericite. Însă, chiar și așa fiind, angajații au nevoie să fie informați de lucrurile astea, au nevoie să li se aducă la cunoștință și cumva să li se explice care sunt pașii respectivi. Revenind la ce spuneam, apropo de cum să fii serios, da? Ca și angajator, în primul rând poți să pui în scris toate lucrurile pe care le promiți sau le promitem, în general, ca angajatori, le promitem angajaților. De ce e important asta? Pentru că suntem oameni, da? Și ne ia valul volumului de muncă, astfel încât uităm, pur și simplu, nu cred că există reavoință, însă cred că există volum de muncă destul de mare și uităm să mai facem ceea ce am promis. Alteori poate spunem lucruri doar așa, de natura wishful thinking, adică ne place să gândim cu voce tare, să visăm cu voce tare și lucrurile astea pot să fie luate de bune de către oameni. Și atunci am spus așa că e bine să le punem în scris, pentru că altfel, dacă ceea ce spunem la modul acesta nu este și îndeplinit, nu este și respectat, angajații o iau sub formă de neseriozitate, da? Păi cum? Uite, mi-ai spus că facem aia, dregem mai la altă, o să se întâmple, ba că e salariu, ba că e activitate, ba că e promovare, ba că nu contează, da? Și uite că nu te-ai ținut de cuvânt, da? Toate lucrurile astea nu fac bine în organizații și în relațiile din interiorul ei. Și atunci cred că o metodă eficientă este să scriem. Pur și simplu scriem rezumatul a ceea ce am discutat, scriem lucrurile pe care le-am promis în oferta de angajare sau în, eu știu, alte
forme de documente pe parcurs. Și, bineînțeles, ce este de asemenea important este să și trasăm un cadru clar de îndeplinire a promisiunilor, adică să spunem concret cine le face, când se întâmplă, cu cine, dacă este cazul, unde și așa mai departe. Deci toate aceste informații sunt deopotrivă necesare pentru a crea această siguranță și, bineînțeles, respect și seriozitate în relațiile dintre oameni din cadrul organizațiilor. Sunt foarte de acord. Am și eu așa o practică să mențin totul foarte clar și consider că e o practică necesară, indiferent de mărimea și organizației, da? Și mi-a venit acum o întrebare. Deci, să presupunem că s-au întâmplat niște circumstanțe neprevăzute. Știm cu toții că se mai întâmplă, life happens, da? Se mai întâmplă circumstanțe de astea. Deci, ce se va întâmpla cu aceste promisiuni când nu le putem, când ele fizic nu pot fi îndeplinite? Da, așa cum își dorește toată lumea, da, și cum vorbim cu toții despre comunicare, într-adevăr, comunicarea este cheia. Adică trebuie să anunțăm schimbările cât mai curând posibil, astfel încât angajații să poată să-și planifice și ei la rândul lor acțiunile și să știe la ce să se aștepte. Deci e necesară o discuție deschisă, sinceră despre aceste lucruri. Asta vine din faptul că oamenii au nevoie de predictibilitate în viața lor pentru a-și face planuri, mai ales în carieră. Da? Am întâlnit oameni care își doresc să se dezvolte, care își doresc o carieră și au nevoie să știe din timp dacă lucrurile astea, adică cele discutate inițial, se vor întâmpla sau nu. Faptul că nu se discută sau nu se comunică aceste informații nu au ca rezultat decât plecarea persoanei din organizație și căutarea unui loc de muncă în care aceste lucruri vor fi respectate, nu? De exemplu, în zona de recrutare am observat că atunci când descriem pașii procesului de la început, chiar și agenda interviului, oamenii sunt mai liniștiți și își urmează etapele menționate așa cum le povestim. Dar, din păcate, am întâlnit și situații în care procesul era descris într-un anume fel sau încadrat într-un anume interval de timp și nu s-a respectat. Ba întârziere din a contacta candidatul, ba introducerea unor alte etape în procesul de selecție sau, din păcate, și mai rău, și anume răzgândirea. Toate astea nu fac altceva decât să deterioreze brandul companiei ca angajator și să reducă, bineînțeles, șansele de a găsi candidați valoroși în organizație. Da, și ai putea aduce și alte exemple despre situații care ați avut voi, de exemplu, în procesele de recrutare sau chiar și din partea clienților voștri? Da, cum am spus, în procesele de recrutare asta facem. Noi prezentăm din timp care sunt pașii și ce urmează să se întâmple în fiecare etapă. Însă, în egală măsură și în parcursul călătoriei unui angajat în organizație, e important să fie respectate aceste promisiuni. Adică, exemple, dacă spunem că facem o mărire salarială, să zicem, după perioada de probă, o facem. Dacă am promis, un team building, să-l organizăm. Dacă am spus că regimul de muncă este hibrid, atunci îl respectăm, să fie hibrid. Definim câte zile de acasă, câte zile la birou. Și tot așa, adică exemple sunt nenumărate, pentru că fiecare știe ce face în interior. Și tot aici ce am văzut, din păcate, cele mai frecvente încălcări de promisiuni, că și asta e important, sunt din păcate cele referitoare la salarii și la evoluția profesională a angajaților. Cu alte cuvinte, li se propune o promovare, o creștere salarială, o dezvoltare în carieră și acestea nu se întâmplă. Aici apare, bineînțeles, și apare în discuție ce spuneam mai devreme, și anume faptul că dacă știm că nu putem să facem o creștere salarială sau dacă am promis-o, am pus-o în scris, am creat un sistem pentru asta și totuși ea nu se întâmplă,
e bine să anunțăm din timp. Da? Deci orice se poate întâmpla în viața unei organizații și da, într-adevăr, promisiunile pot fi neduse la îndeplinire, să spunem așa. Dar e important să fie anunțate din timp, da? Și astfel încât oamenii să știe și să acționeze în consecință. Până la urmă, dacă ei aleg să plece, măcar știi cum e, să nu deterioreze și brandul companiei, adică să nu plece din motivul că nu li s-a spus, ci din motivul că ok, am nevoie într-adevăr de acei bani sau de dezvoltarea în carieră și mă duc într-un alt loc unde mi se permite lucrul acesta. Dar nu plec cu resentimente vis-a-vis de organizație că nu am fost înștiințat sau că mi s-au ascuns anumite aspecte sau lucruri de genul ăsta. Astea sunt chestiuni morale și cred că afectează mai mult decât adevărul, pur și simplu. Deci, pe scurt, punem în scris, anunțăm din timp. Dacă nu se întâmplă, eu cred că asta înseamnă seriozitate. Da, e excelent spus. Mulțumesc frumos. Și să trecem atunci la al treilea punct, care nu e mai puțin important. E vorba despre conceptul de win-win. Deci e importanța acelui echilibru reciproc care trebuie să existe în relația angajat-angajator. Bianca, cum poate fi realizat acest echilibru? Da, am pus acolo un citat tare simpatic pe care noi tot ni-l repetăm așa în interiorul organizației noastre și nu neapărat, adică în conversațiile pe care le mai avem din când în când. Și ziceam, there is no such thing like a free dinner. Asta înseamnă că nimic nu e pe gratis în lumea asta și cred că știm cu toții aspectul acesta, chiar și la cumpărături, da? Orice pare a fi gratuit, există un cost ascuns undeva. De ce am ales citatul ăsta aici? Pentru că mediul organizațional este implicit un mediu tranzacțional. Și trebuie să înțelegem lucrul ăsta. Nu suntem familii, sigur că facem business-uri și în familie, dar ce se întâmplă în cadrul organizației, chiar și în business-urile de familie, este diferit față de ce se întâmplă într-o familie pur și simplu. Și anume, atâta timp cât angajații și compania fac ceva în beneficiul celuilalt, asta înseamnă că există și o recompensă de o parte și de cealaltă. Da? Nevoia de win-win pe care am primit-o de la cei pe care i-am întrebat este, cu alte cuvinte, reală și în acest mediu, bineînțeles, organizațional și ea trebuie recunoscută și aplicată, pur și simplu. Cum se face asta? Păi, de exemplu, pentru timpul pe care și munca, bineînțeles, pe care un angajat le depune în organizație, el primește anumite recompense salariale și beneficii. Știm asta, până aici e simplu. Dar când vorbim de anumite proiecte sau acel efort suplimentar, da, pentru perioade mai aglomerate, că se întâmplă și asta, e important să fie discutate și expuse, bineînțeles, beneficiile reciproce. Că aici intervine cheia, esența acestui subiect, că există beneficii reciproce pe care și compania și angajații e bine să le menționeze, să le aducă în atenție. Și anume, compania, bineînțeles, beneficiază de viteză de acțiune în piață. Da? Deci suntem într-un proiect sau într-o activitate mai intensă și avem nevoie să reacționăm mai repede în piață, în funcție de schimbările pieței. Nu știu, putem beneficia de un profit mai mare dacă facem o anumită campanie sau ne concentrăm pe vânzarea unui produs sau beneficiem de retenția clienților, de servicii de calitate și așa mai departe. Deci toate astea, bineînțeles că aduc renume companiei, da? Însă pentru angajați de multe ori nu se spune care sunt acele beneficii. Și tocmai asta este, cred că, nevoia angajaților de a li se spune care sunt acele beneficii sau de a le pune pe masă în mod, să spunem, transparent și dintr-o direcție și din cealaltă. Și anume, pentru că, de ce e important asta? Pentru ca angajații să nu rămână cu percepția că, dom'le, uite, a fost o perioadă aglomerată, a fost sezon sau așa, am muncit în plus și nu am primit nimic în schimb. Da? Este foarte nocivă această percepție, pentru că este acea impresie că
pedalăm în gol, știi cum se mai spune. Bun, sigur că nu întotdeauna angajații pot primi recompense financiare. Da? Salariul nu poate să crească la nesfârșit. Sigur, oricât de mult ne-am dorit lucrul ăsta cu toții. Însă putem să plecăm de la recompense de genul, nu știu, o strângere de mână, un mulțumesc, o cutie de bomboane, da? Nu știu, un buchet de flori, un cadou la ziua de naștere sau mai târziu, nu știu, o jumătate de zi liberă sau o masă la restaurant sau ce știu eu, evenimente mai ample și așa mai departe. Deci, plecând de la chestiuni extrem de simple și de bun simț, care se pot contura ca și, aparent, ca și recompense, le putem numi și așa, lista poate continua astfel încât angajații chiar să simtă că au primit ceva în schimbul efortului, timpului, interesului, implicării pe care le aduc în organizație. Alteori, de exemplu, beneficiile pot fi și de natura acumulării experienței profesionale și nu trebuie neglijat acest aspect, pentru că pe măsură ce ne implicăm mai mult, învățăm lucruri noi și am întâlnit foarte mulți oameni care își doresc să învețe lucruri noi, bineînțeles că se lărgește și experiența, da? Se învață competențe noi și astea poate că nu sunt neapărat sesizate la început de către angajați, dar ele trebuie discutate, trebuie menționate de către organizație și spus, uite, în proiectul cu tare sau în activitatea cu tare. Astea sunt beneficiile pe care noi ca și organizație le obținem, uite ce poți obține tu, da? Poți să înveți să faci lucrul ăsta, poți să deții această competență care pe viitor poate te va ajuta și în alt mod. Și tot așa. Și bineînțeles că dacă epuizăm lista asta de beneficii profesionale, cam tot ce am menționat până acum, putem să ne ducem oricând în zona beneficiilor personale. Și anume, nu știu, iarăși pot să dau mii de exemple, da, dar am întâlnit companii care vor să ofere ca și recompense o ședință la spa, masaj, un bilet la teatru. De ce nu programe de well-being? Că acum nu că sunt la modă, dar chiar sunt necesare toate acestea în organizații. Da? Deci, în concluzie, să enunțăm aceste beneficii, să le expunem rezultatele pe care și compania și angajații le obțin în urma activităților, nu neapărat doar cele intense și așa, dar în activitățile pe care le derulăm în organizații, cred că asta va aduce percepția câștigului de ambele părți. Înțeleg. Da, deci dacă ce am luat și eu pentru mine din acest punct, e că recunoașterea eforturilor angajaților este cheia spre succesul, spre o relație de succes între angajat și angajator. Și putem face asta prin 3 moduri, deci beneficii financiare, beneficii profesionale și personale. Din câte știu eu și din experiența proprie, majoritatea organizațiilor, din păcate, utilizează doar beneficiile financiare și astea le cunosc, atât. Uităm foarte des despre beneficiile profesionale care un angajat le poate avea și cele personale. Deci e ceva interesant la acest punct și cum aceasta se leagă de perspectiva lor de dezvoltare ulterioară. Da, așa cum am spus, perspectiva de dezvoltare sau nevoia de a avea niște obiective este de asemenea importantă și este una din nevoile angajaților care ar fi bine să se regăsească în ceea ce noi numim renumele companiei, adică să fie organizații sau organizațiile să acorde această dezvoltare angajaților și, bineînțeles, posibilitatea de a atinge niște obiective, niște rezultate. Da, nevoia asta de predictibilitate are la bază nevoia de siguranță, adică avem nevoie să știm, da, ce urmează să se întâmple, dacă planul nostru de carieră va fi îndeplinit și așa mai departe. Asta vine din, așa cum spuneam, din nevoia de siguranță pe care cred că o avem cu toții de când ne naștem.
și nu putem să trăim fără ea. Da? Putem să acceptăm, desigur, un grad de nesiguranță, însă destul de limitat, sau pe un timp relativ scurt. Și am să aduc aici în atenție exemplul pandemiei, care este extrem de relevant pentru această temă. Și anume faptul că, și de asemenea putem să și învățăm din toată această experiență pe care am avut-o la nivel global. Nimeni nu a știut de la bun început ce se întâmplă, cum se transmite acel virus, ce măsuri să adopte, dacă va exista un mod de vindecare, cât durează, mai ales cât va dura. Da? Și asta a dus la apariția multor afecțiuni de natură psihică, stres exagerat și chiar, bineînțeles, declanșarea de boli fizice. Am resimțit cu toții presiunea lockdown-ului și mai ales din perspectiva faptului că nu știam cât o să dureze. Și asta ne-a afectat, bineînțeles, pe fiecare în mod diferit. Acum, păstrând proporțiile, același lucru se întâmplă în organizații. Dacă nu avem un traseu al desfășurării activităților zilnice, un traseu al dezvoltării personale sau profesionale a angajaților, sau nu știm ca angajați când se vor întâmpla toate astea, cel mai probabil întâi ne îngrijorăm, apoi ne frustrăm și în final vom pleca din companie. De aceea noi spunem și aplicăm în proiectele noastre planul de dezvoltare și stabilirea obiectivelor. Este important să se facă încă de la intrarea noului angajat în organizație. Desigur, corespunzător cu perioadele prin care trece, respectiv în perioada de probă sau onboarding. Sunt anumite obiective, anumiți pași de parcurs, iar apoi alții, bineînțeles. Ca să nu mai vorbim că pentru o anumită tipologie de oameni, obiectivele profesionale sunt însăși esența jobului, da? Esența muncii. De aceea oamenii muncesc, pentru că vor să atingă niște ținte, niște obiective. Și e important să nu neglijăm acest aspect, pentru că el face parte din sistemul motivațional. Spuneam la început că am studiat un pic mai mult domeniul acesta al motivației umane și pot să zic că n-aș vrea să dau neapărat o cifră, dar cred că în mod egal 50-50 sunt oameni care își doresc atingerea unor obiective în organizații și alții care pur și simplu muncesc din considerentul de a evita apariția unor probleme sau de a rezolva probleme în organizații. Și atunci, pentru că este un procent destul de mare de tipologie de astfel de oameni, cred că e important să existe aceste ținte. Le putem numi oricum, dacă termenul de obiective este deja, nu știu, nefavorizat în anumite organizații. Se pot numi ținte, scop și așa mai departe. În concluzie, oamenii au nevoie de această direcție, da? De o direcție anume de dezvoltare, de un scop, astfel încât ei să aibă percepția unui progres și, bineînțeles, să rămână în organizație. Și acest sentiment de progres cred că nu poate exista fără un mediu de lucru pozitiv, nu-i așa? Deci cum... Da, exact. Cum contribuie atmosfera de lucru la employer branding per general? Da, bineînțeles că acolo unde lucrurile sunt plăcute, unde este acest mediu de lucru de care zici și tu favorabil, sigur că se întâmplă și progresul, dar nu e neapărat o condiție, cum să zic, o unică condiție. În legătură cu mediul de lucru, aici aș vrea să fac o distincție. Nevoia angajaților vis-a-vis de mediul de lucru, când spunem îmi doresc un mediu de lucru cât mai favorabil sau plăcut sau da. De multe ori îi întreb mai exact la ce se referă și aflu că nu este vorba de mediu fizic. Da? Chiar astăzi, efectiv, deci cu câteva ore înainte de webinarul nostru, am avut o interacțiune cu un candidat și la fel îmi spunea că
citez ceva de genul nu aparatul de cafea și team building-ul mă motivează pe mine să lucrez în această organizație. Și am spus că vorbește pe sufletul meu, pentru că, într-adevăr, nu astea sunt acele elemente care ajută la crearea unui mediu de lucru performant și un ambient plăcut, cât mai degrabă relațiile care se creează între oameni. Și de asta am pus și acel citat că omul sfințește locul și că cel mai important este atmosfera de lucru care se creează între oameni decât, repet, facilitățile materiale. Sigur că și ele, apropo, ele dacă nu există, s-ar putea să ducă la o demotivare, dar nu în așa măsură, nu în așa mare măsură cum produce mediul de lucru conflictual, da, dintre oameni. Cu alte cuvinte, atmosfera asta de lucru se referă de fapt la un câmp de energie. Da? Nu intrăm acum în zona asta mai crepusculară, ci vreau să aduc în atenție doar acea energie care se creează din interacțiunea dintre oameni. Energia asta poate să fie încărcată ca în atmosfera din natură, da? Plină de nori, fulgere, tunete și așa mai departe. Acolo unde, bineînțeles, interacțiunea dintre oameni este ghidată de acuze, critici, judecăți, invidie, minciuni, pedepse sau chiar victimizare. Da? Sau, de asemenea, poate să fie o atmosferă însorită. Da? Plină de lumină, de zâmbete, de căldură sufletească sau măcar empatie, da? Încurajare, suport, înțelegere, ajutor și găsirea de soluții pentru problemele care inevitabil apar. Și acum, dacă ar fi să facem o paralelă între cele două, știi cum e, cum poți să fii productiv și motivat atunci când tună și fulgeră în jurul tău, da? Față de atunci când este cald și soare, nu? Așa cum spuneai și tu mai devreme. Și atunci, de fapt, dacă ar fi să analizăm un pic mai în profunzime această atmosferă de lucru, până la urmă ține de un confort emoțional. Da? Ele ne duc către zona de confort emoțional pe care cu toții o căutăm, chiar și în mediul profesional. Și atunci ne dorim, deci, o atmosferă de lucru pozitivă, productivă, în care oamenii să simtă că își pot împărtăși opiniile fără să fie criticați sau judecați, au acces la informații și oportunități, indiferent ce naționalitate, sex sau vârstă dețin, și că sunt ascultați și înțeleși atunci când se confruntă cu obstacole sau probleme personale și multe altele. Da? Deci, în concluzie, mediul acesta pozitiv înseamnă oameni deschiși să lucreze împreună, să se susțină reciproc, nu neapărat acel spațiu fizic dotat cu toate facilitățile posibile, însă cu oameni îngrijorați și stresați. Super, da, și știi, povesteai despre situații de genul de atmosfera aceasta încărcată sau nu, sau atmosfera mai însorită și îmi imaginam, da, cum asta era atunci când eram și eu angajată și cu siguranță îmi dau seama că oamenii au nevoie de oameni și atunci ne simțim bine și productivi și suntem motivați să lucrăm când avem în jurul nostru o atmosferă friendly, oameni care ne susțin, cu care împărtășim aceleași valori, aceleași interese, de ce nu, cu atât mai bine. Și sunt foarte de acord că mediul fizic, da, deci cum arată fizic un birou sau lucrurile mai materiale, nu contează atât de mult cât tot restul. Deci nevoia asta de a simți să fii calm în interior, da? Să fii calm emoțional și să te simți bine acolo unde ești. Mulțumesc foarte mult, Bianca, pentru aceste lucruri esențiale care le-am discutat, pentru că astea au venit chiar de la angajați și eu cred că sunt cele mai importante aspecte pentru ca un angajator, o organizație să-și noteze, da? Pentru că sunt exemple reale
Da. Sunt nevoile reale ale angajaților, sunt lucruri pe care ei doresc să-și primească zi de zi în muncă pe care o fac dincolo de meseria în sine, da? Deci, și aceste lucruri se construiesc zi de zi. Deci asta e o strategie care trebuie să fie dezvoltată și menținută pe parcursul vieții unei organizații. Și aici aș include și o frază, cum spunea Henry Ford, you can't build a reputation on what you are going to do. Deci, ceea ce definește brandul unei companii, da? Nu ceea ce va fi. Deci, o reputație nu se construiește pe faptele care încă nu au fost realizate. Da. Pe promisiuni. Nu se Da, construiește pe promisiuni, da? Ci pe lucrurile realizate. Așa este. Da. Da, și spunând despre o surpriză la începutul webinarului nostru de astăzi, aș vrea să vin către voi cu o informație destul de interesantă, cu niște statistici și nu doar. Deci am câteva lucruri care aș vrea să le menționez și să aduc puțin dinamism în sesiunea noastră de astăzi. După care deja vom deschide și Q&A, deci întrebări-răspunsuri, dacă vor apărea întrebări de la audiența noastră. Între timp suntem foarte deschiși să primim întrebările și Bianca să răspundă la ele. Mulțumim! Așa, deci employer branding, după cum am vorbit astăzi, da, în concluzie, este procesul de construire și menținere a imaginii unui angajator. Asta e. Companiile creează și implementează campanii diferite ca parte a strategiilor astea de branding de angajator. Da? Aceste campanii sunt foarte diferite. Acum, în zilele noastre, creativitatea nu are limită și deci fiecare încearcă să creeze ceva nou, ceva interesant, să vină cu idei noi, ce este absolut fine. Și eu cred că asta și e punctul forte pentru un angajator, pentru că aici este un teren liber de joacă și poți să faci la maxim din posibilitățile pe care le ai. Statisticile cheie subliniază această importanță a brandingului de angajator, da? Employer branding. Și din unele surse am găsit informații că 86% dintre profesioniști HR spun că recrutarea devine mai asemănătoare cu marketingul. Da? Deci aici vorbim despre faptul că, bine, recrutarea e despre marketing, despre ceea ce noi vorbim, despre ceea ce noi dispunem către lume. Ești de acord aici? Total de acord. Deci faci parte din aia 86%, da? Exact. O altă statistică interesantă spune că 68% dintre generația millennials, da? Aici vorbim despre 3 generații, deci generația X 54%, deci mai mult de jumate, și aproape jumătate dintre generația boomers evaluează marca unui angajator prin conturile de social media. Noi toți aici prezenți avem conturi în social media, din câte știu. Și partenerii noștri de lucru MD la fel. Și deci, da, asta spune că mai mult de jumate de populație, da, așa spus, din toate generațiile care există acum pe globul pământesc, evaluează marca, deci employer branding-ul evaluează prin conturile de social media, deci e ceva foarte răspândit. Și încă o ultima statistică interesantă e că cei care gestionează activ și folosesc strategii de employer branding, da, care se ocupă de această zi de zi și investesc resurse și timp, ei pot reduce fluctuația de personal cu mai 30%. Deci asta e tot o faptă foarte interesantă, da, pentru că, bine, luând în considerație și celelalte 2 puncte care am remarcat, e foarte, foarte evident acest lucru, că fluctuația angajaților din companie poate fi redusă utilizând strategii de employer branding. Și chiar acum aș vrea să vă dau 2 exemple de case study-uri
da, de employer branding care au avut succes și care au fost implementate de două companii de renume pe care toți cu siguranță le cunoaștem. Deci mai întâi de toate aș vrea să fac o mică introducere și după care vă arăt și videourile care au fost utilizate ca parte a acestor campanii de employer branding. Deci primul case merge vorba despre Heineken, compania Heineken. Toți o cunoaștem, la sigur. Deci ei în anul 2016 au creat campania Go Places și au prezentat o serie de videoclipuri cu poveștile angajaților din organizația Heineken, care lucrează la diferite poziții și în diferite țări. Deci această campanie avea ca scop să arate că marca lor este despre personalitate și ambițiile fiecărui angajat. Deci era mai mult decât doar despre cum petrece timpul un angajat în Heineken. Și rezultatele arată că această strategie de branding de angajator care au folosit-o Heineken a fost mai mult decât doar un titlu Go Places, da? Ei au înregistrat o creștere de, atenție, 56% a numărului de aplicații în timpul acestei campanii. Deci mai mult de o creștere de 56% de angajați au vrut, da, să lucreze în această companie. Și haideți să vedem și videoul care a dus la acest succes. Vă rog. We ask, got a minute? You think, wait a minute. You say, I know you. We think, but do you? We say, come along. You ask, but where to? We say, you think about it. You think. You say yes. We guessed you'd say yes. You ask where to start. We say, follow your heart. You think we're one brand. We say we are more. You ask, how much more? We say, so much more. More than 250 brands, more than 70 countries. You ask, will you mold me? We say, we will stretch you. You think you can be more. We say, you can be more! You ask, how much more? There is so much more in store. Learn a craft, learn a trade. There's a journey to be made. Choose a path or go off it. It's up to you. You thought, you asked, now we say, do. You think, do I have what it takes? We know you have what it takes. You ask, where will we go? We say, we don't know. You show us. Go Places. Genial! Da, mereu mi-a plăcut videourile la Heineken, erau exact. sunt mereu creative, da? Deci asta e și cred că partea lor așa un plus foarte mare. Deci da, și asta era exemplul de Heineken. Am zis că am pregătit și al doilea exemplu. Merge vorba despre un alt brand, așa mai serios, să spunem, da? General Electric. E o companie mai veche, cu toți o cunoaștem și au implementat și ei o campanie foarte interesantă de employer branding. Au lansat un videoclip care went viral, da? Dacă să folosim așa termeni de social media. Videoclipul a fost intitulat Ce ar fi dacă Millie Dresselhaus, e o femeie științistă, ce ar fi dacă ea ar fi tratată ca o celebritate. Deci obiectivul acestui video a fost de a angaja 20.000 de femei în roluri tehnice până în 2020. Deci videoclipul ăsta a fost popularizat pe toate rețelele de socializare, chiar și a fost difuzat inițial la premiile Oscar în anul 2017. Vă dați seama deci la ce nivel a ajuns acest efort de employer branding. Și cred că a acumulat milioane de vizualizări deja în zilele noastre. Aș vrea să vă arăt și acest videoclip, vă rog. I'm Millie Dresselhaus doll. Happy birthday, sweetie. Millie Dresselhaus, you're so glad to have you here. What if we treated great female scientists like they were stars? Une photo avec vous? Yes,
What if Millie Dresselhaus, the first woman to win the National Medal of Science and Engineering, were as famous as any celebrity? Millie Dresselhaus was seen having lunch today. 米莉德丽莎豪斯宣布一下 rumors of a new discovery. What if we lived in a world like that? We know a place that's already working on it. Da, eu cred că acest video e puțin mai emoțional. Da, recunosc că m-a atins. Așa e? Da. Și, deci asta la fel poate fi și cum să zic, un cârlig, da, care o organizație ar putea folosi pentru a promova valorile sale și pentru a atrage talentele potrivite și, evident, implementa aceste valori în strategiile pe care le folosesc zi de zi. Și da, mi-era foarte interesant să caut așa gen de videouri și îmi pare bine că am găsit și sper că a fost interesant. Și Da. sper că a fost de folos pentru audiența noastră și ca niște idei pentru strategii de employer branding, care deci se alătură celor spuse de tine, Bianca, astăzi. Da, deci cred că am ajuns la finalul webinarului nostru de astăzi. Dacă sunt întrebări, doar o clipă să verificăm, deci dacă avem ceva întrebări de la audiență. Între timp, Bianca, deci avem o întrebare. O vezi și Hai tu, să Bianca. vedem. Da, sigur. Te las să parcurgi încă o dată, te rog, pentru audiență să o citești, da? Ce facem atunci când avem o situație tensionată în legătură cu situația în care un coleg își realizează activitățile 100 din 100, iar altul în proporție de 50%, deși sarcinile sunt împărțite identic? Da, aici nu știu cât ține de employer branding, ci mai degrabă de organizarea internă și de modul în care angajații se raportează la munca pe care o au de făcut. Desigur că munca poate fi împărțită în mod egal, așa cum spune și autoarea întrebării. Da? Însă unii oameni pot să realizeze acele sarcini în mod complet, 100%, alții, bineînțeles, parțial. O recomandare pe care pot să o fac în momentul de față, fără să știu detalii sau, mai multe informații din acest subiect, este că, în primul rând, e important să ne uităm la motivele pentru care persoana, cea care își realizează sarcinile în proporție de 50%, motivele care apar, da? Care sunt acolo. Există o motivație pentru un procent așa de scăzut, să-i spunem. Și atunci primul lucru este să ne uităm acolo. Primul lucru este să avem acel dialog de 1 la 1 de care vorbeam în webinarul de data trecută și să înțelegem ce se întâmplă în cazul acelui candidat. Oamenii nu sunt egali, oamenii nu își desfășoară același tip de muncă în același mod și în același ritm și asta trebuie, să zic așa, din principiu înțeles. Însă, dincolo de acest lucru, e important să înțelegem ce se întâmplă în mod real cu fiecare dintre oamenii din organizație. Da? De ce unii fac lucrurile respective, ceilalți nu sau doar parțial. Și plecăm de acolo cu o soluție și cu o, să spunem așa, soluționare, adică, mă repet, dar cu o soluție la problema respectivă. Da? Mai multe n-aș putea să spun în momentul de față pentru că nu informațiile necesare, dar cred că e un punct de plecare. Înțelegerea motivației care stă în spatele acelui procent mai redus. Mulțumim, Bianca, și ca o altă întrebare, deci aici, în așa cazuri, da, de exemplu, când
un coleg, de cineva realizează 100% sarcinile sale și cineva nu, poate fi așa că unul necesită mai multă motivație din partea angajatorului decât celălalt. Și aici vorbim despre cele 3 beneficii, da? Beneficiul financiar, personal și profesional. Oare asta ar putea fi o soluție sau... Da, înțeleg că primul pas ar fi să avem o discuție deschisă și onestă. Da. Uh-huh. Și, într-adevăr, așa cum spui și tu, da, poate să fie nevoia de a primi ceva în schimb, diferit față de ceea ce primește persoana cealaltă, dar nu cred că ne ajungem, până să ajungem la beneficii, cred că e important să înțelegem dacă persoana deține toate capabilitățile de a face acele task-uri. Da? Repet, oamenii nu sunt identici, nu sunt egali, ca și competențe mă refer, ca și ritm de lucru, ca și interes, așa cum ai spus tu, ca și motivație. Și atunci e normal să-i tratăm diferit. Nu putem să avem să pornim de la premiza că dacă, nu știu, cineva, uite, îți dă ție un task și îmi dă și mie același task, noi o să-l facem în același timp și în același rezultat calitativ sau cantitativ deopotrivă. Da? Deci lucrurile sunt extrem de subiective și extrem de tratate la nivel de individ. Eu am mai zis la un moment dat, nu cred că în contexte de astea neapărat pe social media, dar cred că leadership-ul este o chestiune individuală. Deja începem să vorbim de leadership la nivel de individ. Noi nu mai putem vorbi de leadership la nivel general și să avem pretenția ca toți oamenii să reacționeze sau să performeze în mod egal. Trebuie discutat cu fiecare în parte. Și da, pe cale de consecință, cum spun avocații, sigur că ne uităm și la beneficii și la rezultate. Mulțumim, Bianca, pentru precizare. Mulțumim pentru întrebare, Tatiana. La moment nu mai avem alte întrebări. Cred că, Bianca, dacă mai ai ceva de adăugat. Da, eu n-am apucat să-ți mulțumesc pentru surpriză și am să o fac acum, pentru că într-adevăr a fost o surpriză și pentru mine. Foarte, foarte mult mi-au plăcut ambele studii de caz. Și da, recunosc că și noi facem un pic de marketing, apropo de ce spuneai la începutul surprizei tale. Facem un pic de marketing al companiilor pentru care, de exemplu, selectăm candidați în procesele de recrutare. E important ca oamenii să vadă toate acele realizări, toate acele lucruri frumoase care se întâmplă în organizații și, de ce nu, să se identifice sau să se alăture acestora. Deci mulțumesc foarte mult, m-au impresionat în mod plăcut și da, mi-aș dori să văd cât mai multe organizații de acest gen sau, mă rog, măcar acțiuni de employer branding de acest gen care să aibă un asemenea impact, în primul rând emoțional și apoi, nu mai spun, la nivel de organizație. Da, sunt și eu de acord. Și mulțumim, Bianca, pentru implicarea ta încă o dată. Mulțumim și partenerilor noștri de lucru de care ne-au fost alături și vor continua să ne fie alături pentru următoarele sesiuni. Deci, după cum am spus, vom prelua seria noastră de webinare deja din luna ianuarie. Vom ține informații despre data. Vom pregăti iarăși ceva interesant, cu siguranță, și de data aceasta nu știu cine va pregăti surpriza, dar am luat cred că ca o obiceiune, da, să facem o surpriză, deci cineva va pregăti. Cred că o să devină o parte componentă din evenimentele noastre. Exact, da, așa și vom menține nivelul ăsta de creativitate mereu deschis. Bine, vă mulțumim mult tuturor pentru că ați participat. Sperăm că a fost util și înregistrarea va fi salvată în pagina HR Design Consulting, pe pagina lor de Facebook. Și deci, da, dacă în caz că apar alte întrebări, vă rog să ne contactați. Rămânem alături de voi și
Nici nu mai vreau să spun cu sărbători fericite, pentru că deja e final de an, dar ne apropiem, deci asta e realitatea, da? Da. Așa este. Mulțumim încă o dată și zile frumoase în continuare, până la sărbători. Vă mulțumim. La revedere!